Județul Hunedoara este de duminică, 16 ianuarie, în cod roșu de COVID. Astfel, dacă pe 27 decembrie anul trecut incidența de îmbolnăvire cu COVID-19 era de 0,61 la 1000 de locuitori, în doar 3 săptămâni aceasta a ajuns ieri la 3,16. Autoritățile recunosc că am intrat în valul 5 al pandemiei și recomandă populației respectarea măsurilor de siguranță sanitară aflate în vigoare pentru a trece cu bine și peste acest aspect. Suntem deja pe valul 5, este clar, numărul de cazuri are o creștere cu mult mai mare decât în celelalte valuri. Recomandarea mea este tuturor cetățenilor să respecte regulile impuse de către autorități. În primul rând, masca, așa cum vedeți, eu o port, toată lumea trebuie să o poarte, atât în spațiu public, cât și în spațiul închis. Dar este important să avem cât mai puține contacte cu persoane pe care nu recunoaștem, să respectăm regulile în așa fel încât să ne protejăm și pe noi și pe ceilalți de această boală. Iar în cazul în care avem simptome care duc către faptul că am putea să fim infectați, să luăm legăturile cu medicul de familie, să mergem la un centru de evaluare, să ne testăm în așa fel încât să putem trece cu bine și peste acest val. Tendința de infectare cu COVID-19 se menține crescătoare. Astăzi, 17 ianuarie, incidența ajungând la 3,52 la 1000 de locuitori. În județ sunt 24 de localități, printre care municipiile Deva, Hunedoara și Orăștie, și orașele Călan și Hațeg, în care incidența este mai mare de 3 la 1000 de locuitori, cea mai mare de 8,44 fiind înregistrată în comuna Barum. Mai sunt 12 localități în cod galben cu peste 2 la 1000, între acestea fiind municipiile Petroșan și Vulcan și orașele Aninoasa și Petrila. Celelalte localități hunedorene sunt în cod verde, adică sub 2 la 1000 de locuitori, iar dintre acestea, în 8 comune, respectiv Bătrâna, Blăjeni, București, Bulzești de Sus, Bunila, Cerbăl, General Bertlo și Tomești, nu sunt înregistrate cazuri de îmbolnăviri cu COVID-19.